Bine ați venit, familia Tarot Lover și cei noi. Haideți să vedem ce avem pentru ascendent, lună, soare în Berbec, Sun, Moon, Rising in Aries. Pentru luna iulie. Să vedem ce avem pentru voi pentru luna iulie. Magicianul, steaua, regina de cupe și pajul de bâte. Iar aici avem 4 de bâte. Ce avem aici pentru voi ca energie? O vom întoarce în momentul în care vom termina etalarea aici. Și începem cu prima săptămână. Aveți magicianul. Magicianul îmi spune că de fapt vă ocupați cu ceva nou în cariera voastră, poate doriți să obțineți nume, faimă în activitatea pe care o faceți, dar vă spune în același timp să vă concentrați pe munca voastră, pentru că acest 8 pe care îl aveți aici al infinitului se reîntoarce la voi. Deci ceva există acolo care vă poate da ceva care nu ați terminat de făcut. O provocare. Ce vrea să-mi spună? 2 cărți. Deci 9 de săbii și Marea Preoteasă. Posibil unii dintre voi să aveți o problemă personală și datorită problemei personale aveți probleme la locul de muncă. Asta nu înseamnă că trebuie să renunțați la locul de muncă, ci trebuie pur și simplu să faceți ceva adecvat la care să schimbați sau să puteți să anihilați ceea ce aveți la locul de muncă. Deci, în prima săptămână, Marea Preoteasă, în primul rând, vă spune că aveți șansa să aduceți bunăstare în viața voastră, dar noul acela de săbii sunt, de fapt, grijile voastre. Poate pentru unii dintre voi sunt neînțelegeri cu persoane de încredere, poate pentru unii dintre voi aveți probleme acasă. Asta vrea să vă spună. În a doua săptămână, steaua. Steaua are de-a face cu prietenii din străinătate, cu prietenii suspuși, este cartea vărsătorului, deci și este legat de casa voastră a 11. Depinde ce aveți și în casa a 11. Ce vrea să vă spună? Judecată. Ce am spus un pic mai înainte? Revine ceva. Aveți un rege de săbii. Dacă toate documentele pe care le-ați făcut, dacă tot ceea ce doriți să investiți sunt bine determinate, sunt, să zicem, colaborările cu cineva, agreements, sunt semnate și ștampilate corect, atunci înseamnă că activitatea afacerii voastre va merge bine. Dacă eventual are întârzieri, acele întârzieri sunt din cauza acestor acte, pentru că aveți judecata, se întoarce ceva. Judecata are de-a face atunci când este vorba de dragoste cu un ex. Atunci când este vorba de o afacere, se întoarce ceva care a întârziat să termine ceva. Pentru unii dintre voi poate fi întârzierea demarării afacerii voastre pentru că lipsesc niște documente. Cei care aveți nevoie de niște profituri, poate un sprijin, poate o datorie la bancă, din nou, aveți răbdare pentru că va veni acel sprijin.
cu acest rege de spade pur și simplu vă spune că trebuie să aveți răbdare într-un control al documentelor. Și iar pentru unii dintre acest rege de săbii, pentru care acest copil în spate, dacă eventual sunteți mai tineri, posibil să aveți un suport din partea tatălui. Nu este exclus. Ce avem aici cu regina de cupe? 2 de spade, 5 de cupe. Cineva vă minte. Și e un fel de a intra în depresie, este o situație nefavorabilă, cei care aveți deja un partener vedeți că se întâmplă ceva acolo și vă recomand să încercați să aflați adevărul, pentru că aici este vorba de 2 de spade, o direcție pe care nu știți să o luați, dar cum? În momentul în care aflați ceva și posibil să nu aveți prea multe informații, nu puteți să criticați pe nimeni. Dar cu siguranță 5 de cupe și 2 de spade e o minciună. Deci, fie că cineva te ascultă, fie că este un prieten, prietenă sau partenerul tău, partenera ta, dar de fapt stă în fața ta, dar tu n-ai idee că el de fapt sau ea este cu gândul la prieteni, la alți prieteni, la alți colegi, deci nu are nimic de a face cu tine, ceea ce te rănește lucrul acesta, ori posibil să aveți mici certuri. Pajul de bâte. 8 de bâte și 4 de bâte. Wow! Asta înseamnă că aveți, de fapt, o afacere la care v-ați gândit foarte mult, la care veți avea un succes extraordinar. Este o nouă oportunitate care vi se oferă, iar 4-ul acela de bâte, poate pentru unii dintre voi, are de-a face cu ceva din exterior. Pentru că aveți 4 de bâte și aici. 4 de cupe, 5 de săbii, pajul de săbii. Ok, iar aici pajul de monede, clarificare, diavolul. Și împărăteasa. Vă sugerez să vă controlați cheltuielile, mai ales relațiile amoroase, iar dacă eventual investiți bani în numele celor dragi pentru ceva anume, eu vă sfătuiesc să evitați niște pierderi financiare, pentru că asta se prevede aici. Deci eu v-aș sfătui să nu investiți în numele altora, adică în numele celor dragi, pentru că membrii de familie, pentru că veți avea pierderi. Iar Marea Preoteasă ar putea fi și cineva spiritual care vine ca o surpriză la voi, în casa voastră. Poate, dacă nu este chiar în prima săptămână, poate merge chiar pe a doua săptămână. Îndrăgostiți, o decizie pe care trebuie să o luați, 2 de bâte, sunteți între aceste energii. Haideți să vedem ce avem aici. Prințul de toamnă, 8 de vară. Este timpul să mergi mai departe. Va trebui să faci niște schimbări în viața ta. Aici, cu siguranță, te vei proteja, ai simțul umorului, ești foarte meticulos în detalii și din detaliile respective posibil să găsești ceva aici, dar cu siguranță vei găsi și aici. Și încă ceva.
pentru că am de-a face aici cu diavolul și împărăteasa. Este legat personal de cei dragi, da? Deci din familia ta, nu spun de prieteni, nu spun de altcineva și posibil să fie copii. Nu contează că sunt pajii aceștia, nu e o energie nici feminină, nici masculină. Este tarot. Asta o vedeți voi în viața voastră reală. Dar diavolul și cu împărăteasa este o autosatisfacție în a investi pentru a-i mulțumi pe ceilalți. Dar de fapt se dovedește că nu este bine pentru tine. Ceea ce tu ar trebui să faci este să acționezi cu calm, clar, mental, pentru a vedea de fapt ce se întâmplă în viața, nu numai carieră, în finanțe, în contul tău bancar. Pentru unii dintre voi poate chiar fi menținerea unei distanțe aparte de vecini, dar pentru unii dintre voi împărăteasa, diavolul și 4 de bâte are și o conexiune cu cei din afară. Dacă nu ești corect în fața altcuiva sau cred că ține de loialitate față de cineva, să știi că vei pierde bani. Pentru că trebuie să fii loial cuiva și e un fel de a spune să nu treci peste. Atunci când sari calul, ceva se manifestă aici. 9 de săbii. Este a doua oară în care aveți 9 de săbii în aceeași măsură, deci ar trebui să lăsați stresul la o parte și chiar v-aș recomanda să faceți o vacanță decât să aveți acest stres, dublu stres, fie pentru progresul în munca voastră, fie pentru ceilalți. Știți, lumea este mică, ajungem la o limită. Ce ai putea să faci? 8 de cupe. Încă o dată ți s-a dat același mesaj ca și aici. 10 de cupe. O reuniune cu familie sau pur și simplu ia-ți partenerul și mergi într-o vacanță de 2-3 zile pentru a te liniști, pentru că numai atunci vor veni cei 10 de monede în afaceri. Deci în momentul în care te liniștești și nu interferezi cu niciun tip de energie, atunci vine totul fără a întreba ce se va întâmpla mai departe. Și vom avea și o singură etalare în dragoste. Să vedem care este energia voastră pentru cei doritori. Mai întâi de toate va trebui să vindecați niște probleme în familie, unii dintre voi, iar pentru unii dintre voi se clarifică ceva și e posibil într-adevăr să plecați chiar într-o vacanță, să fiți împreună, iar cei care se decid dacă vor într-adevăr o relație care să meargă către căsătorie sau se decid că într-adevăr sunt gata acum să aibă un partener, se va manifesta foarte repede. Numai bine, la revedere, vă doresc o lună de pomină cu mult noroc, bucurie și fericire. Vă iubesc, la revedere!